Vedeta lui mami mănâncă. Quinoa. Da, mami? Oh, începe acum. Da, imediat. Imediat pune mami. Ia, altă guriță. Fomică, fomică, fomică. That's awesome. Mănânci, mami. Mănânci. Imediat dă mami drumul și la ala. Imediat. Hai, gurița mare. Oh, mami, și te-ai și săturat cu 2 guri? Ce vrei? Aia se face? E altă mâncare. Hai, Bella. Papă, mami. Ok, hai că-i dau drumul. Hai că-i dau drumul. Hai.